Vă povestim tot procesul de a trece granița terestru din Vietnam înspre China. Deci a fost cam cea mai grea vamă pe care am trecut-o și n-am cuvinte, efectiv încă sunt nervos. Doamne, ce a fost cea mai intensă zi din viața noastră din, nu știu, din câți ani. Vă spunem și cât de rău am fost tratați, adică ne-am simțit foarte discriminați. Da, chiar a fost una dintre cele mai ciudate vămi pe care le-am trecut. Dacă până atunci îmi păstrasem cumpătul pe cât posibil, sperând că va fi bine, nu mai vedeam luminița. Am intrat în gară și ne-am simțit ca un filme, literalmente, unde toată gara, toți angajații din gară, ne așteptam pe noi. Am izbucnit în plâns, deci nu mai puteam atâtea emoții strânse și nu mă așteptam la așa ceva, deci aveți mare grijă la chestia asta. Trenul cu care noi mergem acum este de categoria C, nu este cel mai de lux, dar uitați-vă un pic cum arată aici. Deci vă reamintesc că ăsta nu este cel mai tare tren pe care puteți să-l luați în China, ci este unul categorie medie spre slab. Ce credeți? Că ne-am luat și ceva de mâncare în tren, pentru că sigur că da, poți să faci asta. Și o porție atât de mare de orez cu legume este 18 lei. Trenul trebuia să ajungă în gară la și 3 minute și a ajuns în gară la și 1 minut. Așa, punctualitate, numai în China poți să vezi. Deci 30 de linii de tren în această gară. Doamne, deci numai cu bagaje să nu fii pe aici. Uitați-vă un pic cum suntem. Și uitați-vă cât de demers ca să ajungem la un ghișeu unde să întrebăm de unde putem să luăm un alt tren. Iubire, până nu facem dezastru în cameră, te salut de la această minunată cazare, unde nu-mi vine să cred că într-un final am ajuns. Thank you so much! Yeah, thank you for choosing our home that welcome to Sapa. Yes. Yeah, good luck for you. Thank you! Hello Bye! everybody. Good luck! Yeah, see you. Deci gata, plecăm din Sapa, mergem, ghiciți unde? În China. Adică hai, stați cu noi să vedem cum reușim, cum facem treaba să meargă deocamdată. Avem de luat un taxi, după aia să traversăm granița pe jos, după aia să luăm un alt taxi, alt tren și cine mai știe ce mai trebuie să mai luăm. Deci rămâneți să vedeți, vă povestim totul. Thank you for coming. No problem. Now we come Sapa, Lào City and go Chinese, China, yes. China, yes. China border. China border gate. Yes. Mày tự bắt đi, anh đang lái xe rồi. Beleaua e că nu se vede nimic, e o ceață pe aici și niște poduri în astea suspendate și... Doamne, cum e? Avem și noi parte de vreme. Ce să mai zic? De-aia plecăm. Da? Sperăm la vreme mai bună în China. Da. Dar Sapa e numit orașul din ceață. Da. Acum înțelegem de ce toată zona asta e în ceață. Drumul până la graniță a decurs normal. Am conversat puțin cu șoferul, care cu mândrie ne-a prezentat și orașul lui natal, la Ocai. Am trecut podul peste râul Roșu, care vine din munții Yunnan și își capătă culoarea din sedimentele bogate în fier și argilă, iar în scurt timp am ajuns la frontieră. Thank you very much, Vic. Înainte să trecem, am decis să schimbăm ultimii bani vietnamezi, ca să avem în caz de orice bani cash în China. Nu am găsit o casă de schimb în apropiere, așa că am schimbat de la niște oameni care ne-au abordat pe stradă. Nu pară. Frumos! Ne pregătim să trecem granița, uitați ce frumoasă este clădirea, arată spectaculos la dreptul. Și nu o să mai filmăm foarte mult pe aici ca să nu fie probleme și vă povestim după aceea cum a fost tot procesul de a trece granița terestru din Vietnam înspre China. Trecerea frontierei a fost foarte provocatoare. La ieșirea din Vietnam a fost haos. Oamenii se îmbulzeau, țipau, pentru turiști era deschis un singur ghișeu la care dura extrem de mult interogatoriul, deși ar fi trebuit să fie doar o formalitate, fiind ieșirea din țară, nu intrarea. Suntem aici la coadă și o nebunie totală, toată lumea se agită, de un grup de chinezi în fața noastră, ne-am îmbrâncit până acum. E ca Evul Mediu, jur, deci e foarte complicată trecerea asta de graniță, dar sperăm că o să fie totul în regulă.
Am trecut la limită chiar înainte să se intre în pauza de masă pe partea vietnameză și ne-am îndreptat către intrarea în China, unde am fost întâmpinați foarte bine, fără prea multe întrebări. Ajunși în China, am început să căutăm taxi pe aplicațiile locale, știind că mai avem 1 oră și 10 minute până pleacă trenul, dar nu am luat în calcul un lucru. Într-un final am intrat în China și, Doamne Dumnezeule, ce nebunie a fost pe aici. O să vă povestim în gară, deci a fost cam cea mai grea vamă pe care am trecut-o și n-am cuvinte, efectiv încă sunt nervos. Revenim. Ceasul era de fapt cu o oră înainte aici, așa că trenul pleca în 10 minute. Când am realizat, am fugit disperați către singurul taxi din zonă și fără să știm chineză sau șoferul engleză, i-am spus disperați, train station, iar omul a accelerat și nu a mai vorbit nimic tot drumul. Pentru că am întârziat atât de mult la vama aia nenorocită din Vietnam, am urcat acum într-un taxi care îi dă maxim blană pentru că în 8 minute sau 7 de-a dreptul pleacă trenul și ratăm în pui mei trenul final să fie de retardat. Deci eu plâng și cu muzica asta. Da. Doamne, ce a fost cea mai intensă zi din viața noastră, din nu știu din câți ani. Numai în alergătură și în emoții și... Deci eu acum plâng. Doamne, am fugit până aici. Tocmai ce ne-am urcat în tren și acum pleacă. Taximetrist o să-i dea Dumnezeu sănătate. Am mers mai peste 100. Ia uite, gata, s-au închis ușa. Doamne, ce zi nebună. Mulțumim Vietnam. Mulțumim Vietnamului pentru această zi. Povestim de ce imediat. Să o luăm cu începutul? Hai să luăm cu început. Dacă o luăm cu sfârșitul... Hai cu începutul. Deci, cum ați văzut, noi am plecat din Sapa, am luat un taxi, totul a mers bine, taximetristul s-a mișcat decent, gândindu-mă acum privind în urmă, dacă s-ar fi mișcat și mai bine de atât, ar fi fost mai bine. Da, era așa easy going, era așa guide style, ne arăta, ne explica. Dar știi cum e, că toate, efectul butterfly și așa, toate lucrurile au dus la noi, într-un final, urcându-ne în tren. Deci, cumva, ori în toată nebunia asta, totul a funcționat, deși a apărut complex. Aoleu, ni se înfundă urechile. Ne bubuie urechile. Totul a funcționat, deși părea complet disfuncțional și un eșec. Efectiv, când voiam să ne lăsăm, lucrurile mergeau bine. Așa, am ajuns la graniță, era plin, lumea, scandal, oamenii se împingeau, până la urmă... De mult n-am mai văzut așa ceva, spun sincer. A fost, și o să vă spunem și cât de rău am fost tratați, adică ne-am simțit foarte discriminați. Da, chiar a fost, cum o spuneam și mai devreme, una dintre cele mai ciudate vămi pe care le-am trecut și nu ne așteptam, sincer, să fie așa. Am zis, ok, eu, vamă, Vietnam, China, na. Mai mult noi ne-am fi făcut griji în China, să nu ne întrebe o grămadă de lucruri. Da. În niciun caz nu ne-am fi gândit că o să fie atât de dificil să ieșim din Vietnam. Așa este. Și problema principală a fost că noi am ajuns la vamă, unde era un singur ghișeu care procesa tot ceea ce ținea de turiștii străini. Dar și de național inițial, era un singur ghișeu și toată lumea se îmbulzea. Exact. Problema de la care ne-am început să ne panicăm foarte, foarte tare a fost că Iasmin citise că ia o pauză la 11 și jumătate, adică literalmente închid totul atunci și se intră într-o mare pauză. Noi știam că la ora 1 și jumătate avem trenul în China. Bă, avem timp, ajungem la cât am ajuns? La 10? Am ajuns la 10 jumate, însă avem o oră să trecem granița și după ce trecem granița de la 11 jumate până la 1 jumate avem o grămadă de timp să mergem la gară, să n-are... Da. Da, noi am reușit să trecem de-abia pe la 11:29, ceva de genul, nu știm ce s-a întâmplat după noi, dar a fost la problema e că chiar și după ce ne-au făcut un ghișeu special turiștilor, se tot băgau naționali pe lângă, fă și mie pașaportul și efectiv noi stăteam acolo de o oră, pe lângă că naționalii aveau 2 ghișee separate la care se mergea incredibil de rapid, se mai băgau și pe la noi în față și pe ei îi lăsa, deci nici măcar nu-și cerea scuze sau ceva. N-avea respect față de noi absolut deloc pentru timpul pe care noi îl petrecuserăm acolo. Veneau oameni care doar ce intrau pe poartă și pentru că erau vietnamezi, le lua pașaportul și pe noi nu ne băga în seamă. Cum să zic, și băteau joc, adică la noi problema a fost și că a fost și un grup de chinezi înaintea noastră, unde ghidul lor a intrat prin noi, pur și simplu ne-a dislocat cu un băț din ăla că ea vrea să intre în față cu grupul și așa mai departe. S-a creat o stare maximă de tensiune. Vameșul a ieșit de la ghișeu, noi n-am putut să filmăm totul, că vă dați seama, era interes să filmez și era un moment de mega tensiune.
S-a enervat, a început ăla să urle pe acolo, ne-a aliniat, ne-a pus pe toți la locul nostru și a început să-și facă treaba în ritmul lui, adică cum a spus Iasmin, să ia pe alții înainte, să-i proceseze și pe ăștia greu și așa mai departe. Și la noi s-a mai și împotmolit că, sigur, în China n-aveți nevoie de viză. I-am spus că n-avem nevoie de viză, că putem să trecem, că am mai fost în China. El nu, că întreabă, suna câte un prieten, după aia mai lua 10 vietnamezi să treacă cu pașaportul, nu ne băga în seamă, noi îl întrebam, dom'le, ai aflat ceva, mai suna un prieten. Long story short, ne-a ținut acolo pur și simplu, cred că vreo 20 de minute pe noi în fața ghișeului, curgeau apele pe noi și eram la limita de a izbucni în maximul ăla de Și nervi. oamenii pentru din că- spatele nostru cred că ne-au dat și karma negativă, pentru că toată lumea din spatele nostru se agita, se uitau la noi, dar de Da, ce aia nu mai treceți, trec dar o ce au dată cu și voi? așa mai departe, Sunteți niște da. infractori sau ce? Da, a fost foarte, foarte, deci vă spun, cea mai urâtă vamă pe care am trecut-o recent. Tot respectul, ne-am simțit minunat în Vietnam, o țară absolut superbă, dar în privința acestei vămi a fost ceva rău. Chiar a Da. fost ceva rău. Și, într-un final, am traversat. Am ajuns în China, la graniță, acolo nu ne-au, adică cred că ei știau, erau mult mai cunoscători în ceea ce privește faptul că nu avem nevoie de viză. Ne-au întrebat, pe Alex au întrebat unde să stăm, a răspuns sec, adică n-a spus toate locațiile, că n-am vrut. Noi preferăm să dăm detalii minime. Dacă ei insistă să le povestești mai multe, bine, altfel n-ar rost să te complici, că după aia poate te întrebau și cu ce mergi acolo și acolo cât stai. Aș fi să știu să am răspunsurile dacă nu. Alex oricum nu știa, îl învățasem ce să spună înainte, că el nu, eu m-am ocupat de plan, pe mine nu m-au mai întrebat nimic. După ne-au pus ștampila, super ok, am ieșit din gară și noi eram atât de eliberați și atât de liniștiți, eu voiam să mă așez undeva, să mă duc să-mi iau o apă. Să ne relaxăm un pic. Că doar mai plinere. aveam o oră și ceva până la tren. O oră și 10 minute, cam așa. Au început o grămadă de șoferi să ne abordeze, dar în principal cu motocicleta, nu știu ce-și imaginau, că noi eram doi oameni și cu o grămadă de Și ghiozdană aveam și ei toate tot făceau, vă ghiozdană, duc cu motocicleta până în Kunming, adică până unde trebuie să mergem noi cu trenul, adică Da. 5 ore, nu știu ce. Cred că erau... Era ceva rău acolo, Da, era ceva asta e clar. ciudat. Noi am vrut inițial să cumpărăm bilete prin Didi, prin aplicația Didi. Am așteptat vreo 2-3 minute, am luat toate opțiunile, inclusiv pe cea mai scumpă, dar nu venea nimeni, nu era nicio mașină. Și la un moment dat ăsta cu motocicleta mă abordează din nou și face, dar unde vrei să mergi? Și noi am crezut totuși că el are de fapt taxi și nu știe ce zice și voiam să negociem prețul. Mă întreabă ce tren ai trenul ăsta și mi-arată Și se uita ora. pe telefon, Mi arată așa. ora, ai trenul ăsta de la 13:20 sau ai trenul de la 18:30 sau ceva de genul. Și mă uit eu ăla de la 13:20 și nu știam cât e ora. Mă uit la ceasul lui 13:09. Deci în China era cu o oră mai târziu decât în Vietnam. Deci noi diferență. efectiv aveam tren în 11 minute și nu știam cât facem până la gare. Erau 3 km, nu aveam taxi și am spus omului, vai, Alex, e cu o oră mai Eu târziu, n-am mai e cu o văzut-o oră. de mult pe Iasmin așa de panică. Deci, e cu o oră mai târziu, nu pot să cred, e cu o oră. După tot efortul am zis, deci dacă pierdem și trenul, după ce că am plătit deja banii în avans, Da, plătisem după ce deja. că următorul era de-abia peste 6 ore sau ceva de genul ăsta, ajungeam la 11-12 noapte, deci nu, efectiv atunci, dacă până atunci îmi păstrasem cumpătul Da. pe cât posibil, sperând că va fi bine, știi, gen, mă lasă că ajungem în China, îl luăm trenul, totul să fie bine, nu mai vedeam luminița și îi spun șoferului de motocicletă, haideți repede, dar aveți taxi? Și face, nu, domne, am motocicletă. Deci chiar am cam filmele cu proști jur, deci, Și- de exemplu, Am început să alergăm pe stradă, am găsit un taxi care tocmai întorcea să plece. nu știu cum, deci L-am oprit. acolo a fost mâna lui Dumnezeu, îmi spun sincer. L-am oprit, n-am mai întrebat nimic, am înțeles că uneori șoferii de taxi din China te pot fraieri pentru că nu pun metru sau îl pun și apasă pe ceva și tu nu știi cât costă. Nu l-am întrebat nimic, i-am zis Gara de Nord, nici n-am știut sigur dacă a înțeles. Omul ne-a luat, a dat din cap, n-am mai vorbit, deci nici n-am mai vrut să mai întreb cât costă, că mi-era teamă, am zis nu vreau să-mi stric energia, vreau ca omul ăsta să ne ducă în siguranță și vedem noi acolo cât o fi. Să-i dea Dumnezeu sănătatea. Omul a pus metru, ne costa taxiul cât ne costa și Didi, a fost vreo 15 yuane, adică 10 lei sau mai puțin de 10 lei, ceva gen, oricum i-am dat 20, el mi-a dat 30, nu știu dacă avea de gând să-mi dea mai mult, reste la 50, dar n-am mai vrut, oricum nu mai aveam timp, am fugit. Nu, deci nu vreți să știți, Asia e expresie păcăleală. Adică, și noi gândiți-vă că nu că aveam un bagaj, aveam 4 bagaje pe noi, am intrat în gară și ne-am simțit ca în filme, literalmente, unde toată gara, toți angajații din gară
ne așteptam pe noi cumva. Adică ne-am văzut că fugim maxim. Pentru că erau doar 2 trenuri azi, ăsta al nostru, care urma să plece în 2 minute și celălalt. Și eu ți-am spus, eu cred, eu sunt sigură, pentru că oamenii locuind acolo, cum și șoferul de motocicletă mi-a arătat cele 2 trenuri, toți taximetriștii știu cele 2 trenuri la cât pleacă. Care al și nostru... normal că al nostru, când ne-am urcat atât de disperat și era și 10 minute aveam trenul și am spus, train station, a băgat Mamă, 150 numai la o Da, oră. mergea peste 100 omul. Deci să-i dea Dumnezeu sănătate încă o dată, jur. Deci, și nu vorbea, eu îl întrebam despre la un dat, am văzut că ieșim din oraș și îl întrebam despre 300, hello, nimic, ni hao, nimic. Omul doar dădea din cap și dădea 100. Zic, bă, frate, unde ne duce asta? Ne duce până în Beijing, că văd că și-a luat o viteză de nu mai știm unde merge. Vă dați seama, noi habar n-aveam unde trebuia să ajungem. Știi, spunându-mă, știe că avem un tren de prins, cum și oamenii când am ajuns în gară, noroc că nu era nimeni, oricum ce să mai fie lumea, că deja toți erau în tren, E bine, deci dacă eu aș vrea să le cer, deci aș vrea să le cer de la camerele de supraveghere filmarea. Deci credeți-mă, dacă s-ar fi văzut în slow motion totul, eram așa noi intrând în gară. Stai să mai spunem ceva, problema e, în general, gările din China sunt uriașe, cu o grămadă de panouri și trebuie să-ți găsești numărul. Plus, n-a fost cazul aici, dar totuși, în fiecare gară trebuie să-ți verifice pașaportul, pentru că pașaportul tău e biletul, deci a trebuit să ne verifice pașaportul, ne-a luat doamna aia repede, a dat paginii, nu știu dacă cum a a făcut. fost? Era fix opusul De domnului de la durează Vama din mult mai, Vietnam. da, deci durează mult mai mult în China, că te verifică de nu știu câte ori, așa. Aici a fost foarte superficial, dar totuși a trebuit să ne verificăm bagajele, le-am trecut prin bandă. După aia mai urma a doua verificare pe Cu peron, security. nu ne-a mai Nu, fii verificat atentă, pe peron. Da, și la security, doamna Sarmana și femeia, tu ai văzut că ea nu s-a uitat la noi? Deci era doamna că te scană, pentru că ei și-au uitat că ai trecut pe lângă ea. Da, m-a scanat așa rapid. Deci la mișto de a scanat mai să și Că făceau trebuia toți. să-ți scaneze și Da, și corpul. făceau toți go, da. doamne. Deci așa oameni. Și ne-am urcat în tren și efectiv, ați văzut momentul, am izbucnit în plâns. Deci nu mai puteam atâtea emoții strânse și nu mă așteptam la așa ceva. Deci aveți mare grijă la chestia asta, că e diferență de o oră, deși, îți dai seama, noi am făcut 2 pași, am mers în China, pentru că noi era aceeași oră. Nu știu cum am uitat, că știusem, dar astăzi am uitat. Da, deci una peste alta, eu l-am bodogănit rău de tot pe domnul de la Vama din Vietnam. I-am zis multe lucruri de rău astăzi, ceea ce nu-mi place să fac. Acum vreau să mi le retrag, pentru că datorită lui s-a întâmplat, că nu pot să zic din cauza, această zi memorabilă pe care probabil că într-o zi o să o povestim și mai cu zâmbetul pe buze decât am făcut-o până acum. O zi memorabilă, face parte din experiență, ne-a ajutat Bunul Dumnezeu să ne iasă într-un final totul, dar repet, ni s-au așezat perfect. Asta e, ce să facem? Am ajuns până aici. Hai, bem și noi o țuică pe aici, o bere, o ceva, să ne relaxăm. Partea bună e că totuși suntem în tren, merge atât de repede încât ni se înfundă urechile. O să facem... Nu știu cu cât e asta, de viteză. Facem vreo 4 ore jumate și gata, am ajuns în China. Adică noi ne bucuraserăm că am ajuns în China până să ne dăm seama că e cu o oră mai târziu. Acum chiar putem să ne bucurăm că am ajuns în China. Hai că e bine. Vă iau prin tren să vă arăt cum e pe aici? Hai să dau două Hai. putere. Hai. Trenul cu care noi mergem acum este de categoria C, nu este cel mai de lux, dar uitați-vă un pic cum arată aici chiuveta. Da, destul de curat, zic eu. Ia să vedem și o baie. Asta e tip fără vas, da? Deci e cu gaură în pământ. Dar uitați, are acolo frumos să miroasă bine, ai hârtie igienică, nu poți să zici că îți lipsește ceva. Iar aici avem toaleta normală. V-am spus, arată foarte, foarte civilizat totul și ce îmi place cel mai mult este că vine tipul ăsta să te servească cu băuturi, cu tot ce ai nevoie. E curat, adică uitați-vă un pic cum arată materialele, ce finisaje au, nu există graffiti, nu există niciun fel de zăpăcire, vedem camere de la vedere peste tot. Peisajul superb și trecem printr-o grămadă de tuneluri, mi se înfundă în permanență urechile, iar viteza de croazieră din ce am văzut așa e undeva la 130-150 de km pe oră, pentru că v-am spus ăsta nu e cel mai rapid tren. Există și trenuri cu 250, cu 300 de km. Noi am luat de aici, de unde suntem de la Vamă, dar ce am găsit să ne mișcăm repejor. Iar aici există și un bar. Ni hao. Ni hao. Prices? This? Ia uitați aici la bar ce se găsește. E o doamnă aici foarte amabilă care te poate servi cu mâncare. Chestiile astea de lor tradiționale care probabil sunt foarte bune. Pringles, uite, dacă vrei ceva internațional. Și acolo au inclusiv băuturi răcoritoare. Și ăsta e barul unde vii frumos, stai, te așezi aici la măsuță și poți să te bucuri de tot ce îți oferă.
Deci vă reamintesc că ăsta nu este cel mai tare tren pe care puteți să-l luați în China, ci este unul categorie medie spre slab și totuși arată așa. Sunt și unele și mai slăbuțe cu care noi am fost data trecută, dar totuși nu mi se pare că condițiile de aici sunt mega civilizate și v-am spus, uitați-vă un pic cum arată totul, adică în asta mă fascinează. Bă, frate, nu e nicio ușă mâzgălită să fie pe aici tot felul de zăpăceli. Uitați-vă la burduful ăsta, este nou totul, se vede pe el că e maximă calitate. N-ai ce să mai cer, vă spun sincer că trenurile de aici din China sunt mega șmechere. Ce credeți? Că ne-am luat și ceva de mâncare în tren, pentru că sigur că da, poți să faci asta și o porție atât de mare de orez cu legume Și pe locuri pui. și pe locuri pui, așa ocazional, este 18 lei, e încălzită și cum trebuie servită, adică tot ce trebuie Și e chiar bună. și chiar bună. Și acest suculeț, ia prezintă iubire, ca să discutăm și de prețuri. E super bun. Suc de grapefruit, 5 lei a fost. Dar e super bun și ăsta. Și normal că noi nu mâncaserăm, vă dați seama, cu toată alergătura aia, cred că mai trebuie să mai luăm oricum o sticlă din asta, că am dat-o pe gât. Da. Ne-am deshidratat în ultimul hal. Dar e bine, adică oricum știam că în momentul în care să ne urcăm în tren o să ne relaxăm, că aici ai și toaletă, și bar, și orice Absolut, vrei, da, toate încărcător, condițiile. nu ai Absolut. nicio treabă. Da, deci condițiile sunt foarte bune și deja am început să ne relaxăm. Cred că se vede și pe fețele noastre. Voiam să vă mai spunem ceva foarte important. Noi aveam biletele deja rezervate și tot timpul vă recomandăm să luați biletele în China din timp, măcar cu câteva zile înainte, pentru că se dau și nu știu dacă le puteți lua de la gară, dar cel mai sigur noi folosim o aplicație sau un site, vă lăsăm link, de aici rezervăm și cazările și tot. Adică o să Și vedeți e link-ul. foarte important să fie luate din timp pentru că aici sunt, adică trenul are super multe vagoane, abia vedem până în capăt și deși e atât de mare, v-am spus, solicitările sunt permanente. Da, adică eu mă uitasem de pe o zi pe alta și mai era doar la un singur tren și la clasa 1, deci mai scump, dar sunt unele destinații mult mai râvnite, să zic așa, Da. decât ce facem noi acum, e într-o zonă mai puțin turistică. Zonele astea, Chongqing, Beijing, Shanghai, bilete luate măcar cu 3-4 zile înainte sau chiar cu o săptămână dacă e o perioadă foarte încărcată, dar nici cu mult prea mult timp înainte că nu se deschid, nu puteți, cu mai mult de 2 săptămâni nu puteți. Deci asta a fost cumva și un stres pentru noi, că n-am putut altfel decât să avem biletele luate și dacă le pierdeam era o problemă. Nu se știe ce mai găseam. Posibil să mai fi prins ăla de la 6, dar na. Și ca și cost, acesta a fost $15 de persoană, deci vreo 60 de lei sau ceva de genul ăsta. Da. Pentru călătorie de 5 ore, dar distanța mai mare decât v-ați aștepta, pentru că am văzut că trenul merge cu destul de mare viteză. Nu știu câte sute de kilometri sunt, dar e o distanță mare. Și prin tunelurile astea care sunt îngrozitoare pentru urechi, dar long story short, spuneți-ne părerea voastră. Cum vi se pare un cost raportat la o distanță așa de mare? Ne referim mai 60 de lei, nu comparăm cu România, dar zicem așa, în general, ce părere aveți de costul ăsta? Trenul trebuia să ajungă în gară la și 3 minute și a ajuns în gară la și 1 minut. Așa, punctualitate, numai în China poți să vezi și uneori și în Japonia. Ia uite, iubire, cum arată trenul, cel verde, dar a fost destul de lung, să știi, dacă te uiți. A fost lung. Deci iartă, doamna, fii atentă. Așa fac în fiecare stație, nu știu ce zic, Au- îndepărtați-vă de tren, Da. îndepărtați. S-a activat deodată, știi, când era mai aproape de tren. Hai să-l vedem și din față. Ia. Uite ce frumos e, dichisit trenul ăsta. Și doamna și-a făcut treaba și a lăsat portavoce aici, a? A lăsat acolo. Ia uite, iubita. Tehnologie, frate. Iar gara asta este exact ceea ce noi nu am fi vrut să vedem când am fugit. Pentru că vedeți aici câte... Vai de capul meu, Variante, îți dai seama, da. deci cât noroc am avut că peronul era fix la intrare în gară Păi și că era doar și unul. trenul era fix acolo. Că dacă era așa ceva ce se vede aici, Nu aveam niciodată. nicio șansă. Niciodată să fi prins trenul din condițiile astea. Și noi acum probabil că încă am fi așteptat în gară și ne-am fi gândit la domnul Vameș din Vietnam. Deci uitați-vă câtă lume e pe aici prin gară. Iar aici sunt niște doamne care ne Păi duc nu pe știu. diverse direcții. Bine, dar Hai- să ne uităm că poate noi trebuie să le Hai să aizicăm. vedem cât e taxi. Da? Hai să vedem. Doamnă, câtă lume e pe aici. Sunt mulți oameni în China, se pare.
Doamne, deci numai cu bagaje să nu fii pe aici. Uitați-vă un pic cum suntem. Mai am și unul aici. Și uitați-vă cât de demers ca să ajungem la un ghișeu unde să întrebăm de unde putem să luăm un alt tren. Pentru că taxiul, din câte am văzut, e cam scump aici. Să ne ducă la destinație. Și mergi până Leșini. Să ajungi la o întrebare. Iar aici ceea ce se vede pe partea dreaptă, toate astea sunt linii. Uitați, 23, 24, 25, 27. Deci sunt 30 de linii. Ca să știm, da? Deci 30 de linii de tren în această gară. Oh, Doamne! Mamă, e nebunie totală aici. Că doamna asta nu știe să ne ajute. Să putem să cumpărăm, ne dă de mâini, nu vrea să ne ajute, să... Am zis noi că ei sunt ok, dar sunt haotici. Cine e femeia asta? Nu știu, hai să mergem de aici, că mai mult ne enervăm. Deci, nu știu de capul lor. Dacă erai în Japonia, sincer, știau de capul lor. Ăștia nu știu de capul lor. Hai să mergem. Și când ieși de la tren și când ieși din gară, trebuie să-ți verifice pașapoartele, să ți le controleze. E o întreagă procedură, de aia la noi a fost mai devreme gara aia micuță și exact ce aveam nevoie, să ne mișcăm rapid. Ce? Hai că după niște eforturi groaznice n-am mai reușit să găsim nici tren, nici metrou. Am luat într-un final un taxi pentru că nu mai puteam de oboseală. Și suntem acum, vedem și noi apusul din orașul Kunming, în care suntem acum. După o zi, hai de capul meu. Sper cazarea să fie faină și să ne relaxăm la final de zi. Nu știm ce ne mai așteaptă, dar așa zi, hai de capul meu. Iubire, până nu facem dezastru în cameră, te salut de la această minunată cazare, unde nu-mi vine să cred că într-un final am ajuns și abia aștept să ne tolănim în acest spat, să dăm drumul la acel proiector, să luăm de la market ceva de ronțăit și să ne relaxăm după o zi nebună, uitându-ne la vlogurile noastre. Ah, nu! E mai greu aici cu YouTube-ul. Da, mai greu cu YouTube aici. Deci asta este cazarea. Nu prea se vede mare lucru, este la etajul 26. Probabil că mâine poate mai vezi eu să vă mai Ba da, arăt se un vede cadru, în da? orașul. Păi Ia. se vede. Se vede ceva, nu? Puțin murdar, dar... Da, nu prea mare lucru, că ți-am spus, dar sunt multe blocuri în plus și la 26 e destul de sus. A, uite, parcă pe aici se vede un pic. Este să nu pic pe aici. Vezi că am văzut eu că se poate umbrela. Uite, și am ieșit afară cu camera. Bag înăuntru, că nu-mi place cum arată. Hai repede, că eu înăuntru. Da. Și deci cazarea așa arată. Îmi place foarte mult patul că e mare. Ce nu-mi place e că n-ai loc pe aici să treci. Ai birou, Am și un birou, uite că imediat am un apel și mă pun, dar e un birou chiar fain. fierbător, cu Da. prize aici pe Cu birou. prize, vezi? frumos, Astea da, sunt corect, 3 da, da, prize. da. Avem și Wi-Fi. Teoretic, Wi-Fi, ce bun că nu Trebuie să dăm drumul neapărat, apropo, la VPN. Da? Deci Da. să știți neapărat, când veniți în China, la hotel, dacă sunteți pe Wi-Fi-ul hotelului, musai trebuie să aveți un VPN activ. Avem o baie. O baie? Nu e închisă, dar măcar poți să intri la chiuvetă și să nu te uzi complet, știi? Da, da. O baie tip saună, fii atent că e cu lemn așa deasupra. Da. Și știți că întotdeauna ne place să vă dăm informații utile. Această cazare este doar la 57 de RON. Mie mi se pare uimitor pentru tot ceea ce oferă, sincer. O să vă lăsăm linkul în descrierea acestui videoclip. La fel de bine, când veniți în China, mai aveți nevoie de două aplicații absolut necesare. În primul, VPN-ul de care vă spuneam, o să vă lăsăm și la asta un link. Noi folosim Surfshark. Și cea de-a doua recomandare neapărat urgentă este pe Alipay-ul, nu, sau sistemul de plăți pe care poți să-l ai în clipa în care ajungi în China, pentru că fără el n-am fi putut să luăm nici taxi, nici nimic. Eram blocați. Plus, dacă aveți nevoie de SIM și dacă nu o să vă luați SIM local, ceea ce poate să fie destul de dificil, pentru că nu prea sunt magazine care vând SIM și dacă vând, nu prea se descurcă cu turiștii, probabil o să aveți nevoie de internet în afara hotelului și puteți să luați, noi folosim Nomad. Ăsta are, apropo, deja VPN activ. Da. Adică, Puteți să navigați peste tot. Exact, fără să vă mai complicați. Dar când sunteți la hotel și vreți să faceți economie, atunci trebuie să dați drumul la Surfshark, la VPN-ul pentru Wi-Fi-ul hotelului. Hai că le-am zis pe toate. Gata, și acum ne-am trezit în Vietnam, ne culcăm în China și cred că o să picăm lemn, sincer. Suntem praf, dar ne-am bucurat că am reușit să fim aici alături de voi, am documentat totul. Nu uitați să lăsați un like, un subscribe, un share, un hype, un comentariu, tot ce vreți voi. Noi am vrut să vă arătăm aici cum este o zi din viața noastră cu făcut tranzitul terestru din Vietnam înspre China. A fost bine, a fost frumos, cu happy ending. Hai, e bine, vă pupăm! Pa! Pa!
Deci eu plâng și cu muzica asta. Oh, da. Doamne, ce a fost cea mai intensă zi din viața noastră, din nu știu din câți ani. Numai în alergătură și în emoții și... Deci eu acum plâng.